Organizatorii festivalului le-au pus la dispoziție graferilor mai multe locații unde să deseneze. În principal, clădiri dezafectate care să primească o față nouă. La fosta bază sportivă din Parcul Central, arta stradală a prins deja contur. Să poată desena fără să plătească vreo amendă nu li se întâmplă graferilor în fiecare zi. De obicei, arta lor ia naștere pe fugă. Viața de grafer nu prea este palpitantă decât dacă vandalizezi. Avem contract de parteneriat cu anumite licee, ceea ce ne face cumva legali. Când în când mai vandalizăm de dragul artei. Mai cu poliție, mai una alta. Mega tare. Festivalul a adunat la Timișoara 60 de artiști din toată țara, dar și 10 nume importante ale artei stradale din Germania și Franța. Vrem să promovăm această artă suburbană, mai mult și mai puțin și grafitiul și street artul de altfel, și să deschidem cumva mințile oamenilor care nu sunt inițiați în acest fel de artă să o deguste mai cu plăcere. Artiștii grafiti au 3 zile la dispoziție să coloreze Timișoara după scheme sau la libera alegere.